ne bucurăm ca măcar incinta 2 și 3 să fie terminată și să poată fi vizitată de către turiști. În primul rând îi rog pe cei din Deva să vină să o viziteze, pentru că este foarte frumoasă și au ce vedea. Ceea ce vă pot spune este că incinta și 2 și 3 a început în anul 2013 lucrările, s-au finalizat și le mulțumesc pe această cale constructor, pentru că au avut și perioade destul de grele în timpul iernii să lucreze în anumite condiții și în temperii destul de grele. Îi felicit, eu sper ca în perioada următoare, până la sfârșitul anului, să putem finaliza proiectul pentru incinta 1, ca la începutul anului viitor să înceapă lucrările pentru incinta 1, ca până la sfârșitul anului 2020 cetatea în ansamblu să fie finalizată.